Bonjour chers amis, tout d'abord je tiens à vous féliciter à l'occasion de la Journée internationale de la francophonie, célébrée le 20 mars par tous les passionnés de culture et de la langue française du monde entier. Je m'appelle Cassien Stella, je suis peintre de la République de Moldavie, mais je vis au Japon depuis 7 ans. La République de Moldavie est le pays le plus francophone d'Europe centrale et orientale. Le français et la romaine sont proches du son des racines latines, mais aussi de l'âme. De l'enfance à l'école, la langue étrangère enseignée en deuxième année était le français, considéré à l'époque comme une deuxième langue étrangère très importante. La romance, les émotions, la finesse du couleur vive et les visions de l'imaginaire sont les éléments prédominants de mes œuvres. À peindre pendant des années à Pays du soleil levant, j'ai été influencée et inspirée par la culture asiatique. Mais mes racines sont et restent du son latin venu d'Europe de l'Est. Et ce qui suit, j'ai l'honneur et le plaisir de vous présenter dans ma langue maternelle le roman, une petite exposition avec les quelques œuvres que je peins au fil du temps. Această lucrare se numește Dor de mama sau Bun venit acasă. Am desenat mâna mamei muncitoare și neobositoare, care mă primește să vin acasă cu o copiliță obosită de pe drumurile vieții, cu torba în spate. În mâna ei se vede căldura ei nemărginită, care a copt cuptoare cu pâine caldă, an la rând, ca să ne crească mari și ca să ne întoarcem cândva acasă. Dragostea, comoara eternă. Așa am numit eu această lucrare. Este una din primele lucrări ale mele de dimensiuni mari. După cum vedeți, această ființă din centrul lucrării este îndrăgostită, pare a fi îndrăgostită peste cap, este îndrăgostită de creație, este îndrăgostită de viață, încât întreg universul se rătește în jurul ei. În mâna ei puteți observa cu câtă satisfacție și împlinire ține ea întreg pământul. Omul care iubește, pământul în mână îl rotește. Familia. Aici am pictat totul despre familie. Familia este microcosmosul iubirii și al siguranței pentru copii. Așa am simțit eu că zice fetița mea, nu prin cuvinte, ci prin felul ei de a fi. Acum fetița mea va împlini de grabă 16 ani și continuă să se bucure de o atmosferă călduroasă în familie, unde sunt părinții, fratele și sora. Dragostea. Aici am pictat dragostea. Dacă dragostea ar fi o floare, ar fi ca această floare care înflorește în continuu și arată petalele tot mai frumoase și mai sofisticate, îmbibate cu nectarul iubirii. Călătoria veselă. Așa am numit eu această lucrare. Deci viața noastră pe această planetă este ca o călătorie veselă. Suntem ca niște păsări care suntem într-un continuu zbor prin ea. Acesta este îngerul apelor. Probabil știți că Japonia este o țară înconjurată de apă și de aici a venit sursa de inspirație. Apa reprezintă flexibilitate, adaptabilitate, puritate pentru mine. Noi chiar trăim la litoralul Oceanului Pacific. Amintiri sau amintirile albastre. Este vorba despre o poveste de dragoste a unei prieteni dragi mie. Gozaisho este denumirea unei localități din apropierea orașului nostru. Acest peisaj m-a frapat prin simplețea lui, prin gingășia lui și prin aerul rece. Mărțișor. Aici am pictat un mărțișor. Mărțișorul este simbolul fericirii, al dragostei, al iubirii, al aprecierii în toate țările din Europa de Est. Este o decorație care se poartă la piept la început de primăvară. Aici am pictat niște panseluțe, sunt foarte drăguțe, înfloresc peste tot, mai ales în luna mai și m-am îndrăgostit de ele și nu le-am putut ignora. Muntele Fuji. Muntele Fuji este mândria poporului nipon. Este magnific și farmecă pe oricine. Lumea noastră interioară infinită. Așa am numit eu această lucrare. Este o lucrare în care culorile și obiectele sunt dintr-o lume cuantică în afara spațiului pământesc. Și culmea e că fiecare din noi are acces la ea, astfel încât suntem niște creatori mai mici.
Timpul. Aici am pictat timpul. Cu toții cunoaștem valoarea timpului. Pruncul în pântecul mamei are nevoie de timp. Semințele plantate în pământ au nevoie de timp. Dragostea are nevoie de timp. Timpul se vede frumos prin anotimpuri. Viața noastră are anotimpurile ei și trebuie să ne bucurăm de dulceața lor aparte. Totul este în continuă mișcare. Totul vine și se duce. Iar prezentul rămâne ca cadou de la viață pentru noi. Merci d'avoir regardé ma petite exposition. J'espère que cette pandémie prendra fin bientôt et que nous deviendrons libres de notre rencontre tout et de célébrer la belle fête de la francophonie.